găzduiște campionatul mondial de Skanderberg în perioada 26 octombrie, 4 noiembrie 2019. Ion Oncescu este campion mondial pentru a 6-a oară, după finala de joi. Toate detaliile despre eveniment de la Daniel Savopol, corespondent Știrile Canal. Update: Ion Oncescu este campion mondial pentru a 6-a oară. El a câștigat finala de joi la categoria 100 kg, braț stâng. 50-a învins pe Olimpiu Făt. Sunt fericit. Cu adevărat, fericit. Azi noapte, la ora 12, am aflat că persoana cu care trebuia să fim în categorie a oferit locul lui Olimpiu Făt, care era într-o categorie superioară. Asta însemna că am un partener pe care îl știam bine din 2001, când am avut ultimul meci cu el, acum 18 ani. L-am învins atunci. De-a lungul anilor, el a câștigat Cupa României la mâna stângă de multe ori, virgulă, a declarat Oncescu. Vă prezentăm momentul victoriei. Finale 100% românească la CMS Skanderberg, categoria 100 de kilograme, Ion Oncescu și Olimpiu Făt. Ion Oncescu a câștigat primele partide cu un italian, un olandez și un reprezentant din Republica Moldova. 50-a învins și pe primul român. Olimpiu Făt. Fanii s-au fotografiat cu Ion Oncescu înaintea începerii competiției. Sunt fan Oncescu. Îmi place stilul lui de luptă. Am văzut și când a doborât recordul împotriva 500 de oameni. Îi urez mult succes în continuare. Virgulă, a declarat un fan. Ion Oncescu este cel mai titrat luptător de Skanderberg român. El are în palmares 5 titluri mondiale și 2 europene. Întreaga competiție este organizată de Asociația Română de Skanderberg, braț de fier și World Arm Wrestling Federation, VAF. Este finanțată de Primăria Municipiului Constanța și se desfășoară la pavilionul expozițional. La turneu participă peste 1200 de sportivi din 53 de țări, sosind din Asia, SUA sau Africa, special pentru acest eveniment de anvergură. Ion Oncescu a cucerit, în luna mai, aurul la campionatele europene de Skanderberg. Ion Oncescu a devenit campion european la Skanderberg, la mâna dreaptă. El a învins în finală un sportiv din Polonia. Ion Oncescu este cel mai titrat luptător de Skanderberg român. El are în palmares 5 titluri mondiale și 2 europene, multe medalii de argint și bronz. În 2010 el a terminat neînvins împotriva 300 de români care s-au încercat să-l învingă la Skanderberg. De asemenea, anul trecut, el a participat și la show-ul Exatlon, difuzat de Canal D, acolo unde a intrat în competiție în echipa faimoșilor. Programul următoarelor zile: 29 octombrie, ziua 1 de concurs, brațul stâng, pentru juniorul 15 și 18 ani, tineretul 21, finalele și festivitatea de premiere. 30 octombrie, ziua 2 de concurs, brațul drept, pentru juniorul 15 și 18 ani, tineretul 21, cântarul, pentru categorii master, finalele și festivitatea de premiere, pentru juniorul 15 și 18 ani, tineretul 21. 31 octombrie, festivitatea de deschidere campionatul mondial de Skanderberg pentru persoanele cu dizabilități, ziua 3 de concurs, brațul stâng, pentru toate categoriile de master și pentru persoanele cu dizabilități, finalele și festivitatea de premiere. 1 noiembrie, ziua 4 de concurs, brațul drept,
pentru toate categoriile de master și pentru persoanele cu dizabilități, cântar, senior, finalele și festivitatea de premiere. 2 noiembrie, ziua 5 de concurs, brațul stâng pentru seniori, finale și festivitatea de premiere. 3 noiembrie, ziua 6 de concurs, brațul drept pentru seniori, finalele și festivitatea de premiere. Festivitatea de închidere.